Turismul de aventură este o ramură a turismului de circuit într-o continuă dezvoltare. Acum, temerarii care caută aventura pe întreg globul pământesc pot găsi în țara noastră oferte de excursie în cele mai exotice locuri, de la cel mai înalt munte african Kilimanjaro la Fin del Mondo, așa cum este cunoscută localitatea Ushuaia din Țara de Foc. După ce a escaladat cei mai înalți și provocatori munți de pe glob și a ajuns în locuri doar visate de mulți, Radu Vâtcu, în vârstă de 45 de ani, a decis să transforme pasiunea sa pentru călătorii într-o afacere. Astfel, în anul 2000, după sute de trasee la activ ca ghid turistic și montaniard, a înființat prima agenție de turism din România, cu specificul turism de aventură. Prezent în capitală pentru a pregăti un nou traseu turistic, Radu Vâtcu ne-a prezentat afacerea sa, unde clienții sunt pasionații de sporturi extreme, de munte, de alpinism, dar și cei care visează la expediții în zone spectaculoase. În primul rând vreau să vă întreb când și cum ați început această afacere? Afacerea am început-o în 2010, acum 3 ani, și am început-o pornind de la o pasiune, turismul montan sau expedițiile montane, și ulterior am extins-o către turismul de aventură, rămânând pe nișa asta a oamenilor, a turiștilor care doresc să cunoască mai mult decât să mănânce mult, cum se practică în general la ora asta în turismul din România. Dar despre ce turism este vorba? Este vorba despre turism de aventură, care se bazează de fapt pe dorința oamenilor de a descoperi. A descoperi nu numai zone și natură, de a descoperi cultură, de a cunoaște oameni și, în general, în zone mai puțin bătute de turismul de masă sau chiar deloc. Ca de exemplu? În Patagonia, în Serengeti, în Africa sau în alte rezervații din Africa, pe munți înalți, pe Kilimanjaro, pe Aconcagua, pe Elbrus, Mont Blanc. Zone ceva mai exotice, mai speciale. Da, în general alegem zonele exact pe acest criteriu, zone care nu sunt chiar atât de turistice. Acum, bineînțeles, nu evităm complet zonele turistice, pentru că sunt anumite atracții care nu poți să le ratezi, cum ar fi Machu Picchu în Peru, cu toate că este un punct foarte turistic, nu poate fi exclus dintr-un circuit. Dar pe lângă asta noi mai adăugăm și experiențe mai speciale, cum ar fi, de exemplu, o noapte pe lacul Titicaca, pe insula Amantani, în casele localnicilor. La ce preț ar fi o astfel de excursie? Excursiile noastre sunt undeva între, deci cele peste ocean, sunt undeva între 2500 și 3500 de euro. O excursie de 2 săptămâni. La o săptămână, într-adevăr, sunt oferte mai ieftine, dar, în general, este păcat să bați mii de kilometri ca să stai, eu știu, doar o săptămână în locurile respective. Și se înghesuie românii la astfel de excursii? Nu pot să zici că se înghesuie, totuși, pentru că, totuși, nivelul de trai în România nu este chiar atât de ridicat, dar își doresc. Deci oamenii își doresc, sunt tot mai mulți oameni care își doresc altceva decât au făcut până acum. A fost greu să porniți o astfel de afacere? Ce să zic, a fost greu, pentru că, și acum, după 3 ani, încă nu pot să zic că suntem la nivelul la care să avem niște profituri. De fapt, ăsta e primul an în care vom avea profit. Oricum, nu este ușor să începi o afacere pe timp de criză, în orice domeniu, iar într-un domeniu cum este turismul, care este totuși și un domeniu concurențial, este greu.
Dar noi suntem totuși pe o anumită nișă, iar la ora asta concurența, cel puțin pe nișa asta, nu prea există sau este foarte mică. Câți bani ați investit în această afacere? Aș putea să spun exact. N-am investit foarte mult sau nu n-am investit inițial foarte mult. Noi am finanțat firma timp de un an, în primul an, al doilea an am ieșit cumva pe zero ca și profit. Deci, să zicem undeva 10.000 de euro, nu cred că a fost mai mult de atât. Deci am investit, în schimb, mult mai multă muncă decât... Deci ăsta este primul an în care vom avea profit. Probabil că nu va fi unul extraordinar, pentru că noi în continuare promovăm afacerea și participăm la târguri, încercăm să folosim aceste profituri sau aceste venituri care le obținem din activitatea firmei pentru dezvoltare. Este o afacere greu de administrat? Ce să zic, nu este foarte greu pentru că nu suntem încă o firmă mare, dar deja începe să se simtă nevoia angajării de personal și odată cu creșterea numărului de personal va fi probabil un pic mai dificil de administrat. Suntem 3 asociați și cumva ne-am împărțit sarcinile. Unul dintre asociați se ocupă de partea de marketing, iar celălalt se ocupă de partea de turism intern, unde sperăm și aici să o dezvoltăm și încercăm să aducem turiști străini în România, pe lângă românii care îi ducem noi prin locuri de astea îndepărtate. Și unde aveți agenție? Decât în Brașov? Există o singură agenție? Da, sediul nostru este în Brașov și dacă vom mai deschide undeva în țară, probabil că va fi Bucureștiul. Nu este absolut necesar, pentru că nu biroul este important în acest tip de afacere. Majoritatea oamenilor care caută așa ceva folosesc internetul. Câți angajați aveți până în acest moment care se ocupă de agenția dumneavoastră? Excluzându-ne pe noi cei 3 asociați, avem deocamdată o singură angajată care se ocupă de PR și avem colaboratori, ghizi pe care îi angajăm numai pe perioada excursiilor respective. Ce calități trebuie să aibă cel care vine să se angajeze pentru dumneavoastră? Păi, în primul rând, eu aș zice că ar trebui să fie pasionat de turism. După aceea, eu aș căuta o persoană care să fie ordonată și organizată, pentru că sunt multe detalii în organizarea unei excursii și în momentul în care nu ții aceste evidențe și nu lucrezi într-un mod organizat, posibilitatea de a face greșeli devine destul de mare. În ideea în care am angajat pe cineva fără studii de specialitate, oricum am plătit noi această școlarizare după un anumit timp. Ce perioadă se desfășoară acest sezon? Depinde de la țară la țară. Sunt zonele tropicale unde sunt 2 sezoane, ploios și secetos. În general, în sezonul ploios nu prea se organizează excursii sau, mă rog, se pot organiza, dar nu mai este plăcerea aceeași. În altele unde este clima temperată, sunt cele 4 anotimpuri și
Atunci, în funcție de program, se pot alege lunile corespunzătoare, pentru că se pot organiza și excursii pe timp de iarnă. Să zicem, în emisfera sudică, o excursie la schi în Argentina. Acum ar trebui să mai existe și cerere pentru așa ceva. În pornirea acestei afaceri ați întâmpinat probleme cu statul? Adică v-au pus piedici, taxele prea mari? Nu, deocamdată nu pot să zic că am avut nicio problemă în acest sens. Oricum, lucrurile sunt mult mai bune decât în primii ani de democrație. Eu am început afacerile în 1993. Deci atunci era într-adevăr o perioadă dificilă, dar acum oamenii sper că, se pare că au înțeles totuși că dacă vor să se dezvolte firmele mici și mijlocii, trebuie lăsate un pic să respire. Dar ce s-a schimbat în această perioadă, de când spuneți că ați deschis prima afacere în 1993 până în 2010, când ați deschis-o pe aceasta? Unul din principalele lucruri bune este faptul că s-au rărit controalele. Controalele care în primii ani erau exclusiv făcute pentru îmbogățirea celor care veneau în control. La garda, să zic, era principalul inamic, să-i zicem așa. Veneau de la toate instituțiile statului. Acum lucrurile s-au mai îmbunătățit. Într-adevăr, se simte că oamenii care lucrează în instituțiile statului sunt mai profesioniști decât erau pe vremuri. Și pe partea de informatică am văzut că stau mult mai bine. S-au făcut niște pași care sunt vizibili. Acum, bineînțeles că mai este loc încă mult până este loc de mai bine întotdeauna. Sigur că este loc de mai bine, dar oricum adică trebuie să apreciem ce s-a schimbat în bine. În schimb, ce nu se prea face de către instituțiile responsabile, cel puțin să luăm domeniul turismului, că n-are rost acum să discutăm despre altele. Eu zic că lipsește promovarea țării, deci în turism lipsește. Deci este foarte, nu că lipsește de tot, pentru că eu mâine plec, de exemplu, la un târg de turism la Paris, în standul Ministerului Turismului. Participarea în stand este gratuită și este oferită de Ministerul Turismului agențiilor românești care vor să promoveze România, bineînțeles. Dar în afară de aceste târguri la care participă Ministerul Turismului, în rest, zic eu că se face prea puțin, deci se investește prea puțin în publicitate, în PR, sau nu știu dacă se investește puțin, dar oricum nu se vede ce se investește, că